părere ai despre ecologie? Eu cred că este foarte importantă, mai ales în situația în care ne aflăm acum, nu foarte bună. Eu cred că ar putea să facă altceva cu gunoi în loc să se ducă într-un loc unde să fie practic o groapă. Ar putea să-l recicleze sau să-l pună la plasticuri, să pună în ordine, cum ar fi plastic, metal, sticlă. Cine poluează? Toată lumea poluează. Oamenii când merg cu mașinile, fabricile când nu arunci gunoiul unde trebuie. Hello! Look! Hey, stop speaking! I'm talking to you. I was just wanted to throw this away and I saw that there's everything. All the trash is a mixture of. It's biological, it's plastic, it's kind of everything. I think we should do something about this. Theo, Luca, please could you bring me the trash? Look what's inside here. A nice mixture of everything. So let's play a game. Here, this is paper. Here we throw the paper in, okay? Here, metal. Hopefully we don't have any metal. Here, this is the food for the chicken. This, we're gonna compost. And that's the plastic stuff. Plastic and the rest of it. So, I show you something and you tell me where to throw. Okay? So, what are you gonna do? Organic. Chicken or compost? Compost. Half paper. I would say let's compost. Let's compost. What do we do? Tot timpul e bine să afli ceva nou și să faci ceva pentru sănătatea ta și sănătatea planetei. Oh, that's difficult now. Everything's a paper? Plastic and just The cup? remove the cap. The cap? Cup? Okay. Plastic cup, plastic. Uh-huh. And paper. Paper, okay, paper. Și să facem parte din această acțiune de salvare. This one? Compost? Okay, that's plastic. I'm very sorry, I don't find any metal. Oh, what's that? What are we going to do with that? I think I look inside and then we decide again. Oh, Kinder! Oh, Kinder! What are you going to do? Okay, you would really do me a favor, not mixing up everything. I mean, that's paper here. Yeah, paper. But inside, there's some plastic. Magic. I think we're going to play this game every day, or? Open it again. Plastic. Chiar aruncate. I'm sorry for your guys. Oh! Thank God! Oh my god! Where did we give this? Yeah, 10 of 10 points. And this Plastic. is plastic. So the next time, one of you has to do this. What I did, okay? Okay. Dacă în rândul tinerei generații dezvoltăm această gândire ecologică, conștientizează care sunt implicațiile activităților pe care le desfășoară,
pot găsi mai ușor, spunem noi, soluții pentru stoparea degradării accelerate a mediului. I would be really happy if we would stand in a circle and if I could present you my new idea. I just had it because we went for a little walk. And that is, we learn a lot about the environment. And why don't we put to action, like tomorrow, one day, just one day, that everybody washes with no more than something like 1.5 liters or 2 liters of water in the wash basins. Who do you think could do this? What if you don't wash? Bravo! Inclusiv mine. And the chicken as well. Wonderful. So, how is the ecological footprint changing between the generations? There came the idea. The idea, because we've got to start with the young, all we want to do is motivate young people to use less. It's no more and it's no less. What is sustainability? I don't know. The first time the term was used was in the 18th century when a lot of Europe's forests were being destroyed. It means, I think, a method so that we could so that we could sustain our life, so we can survive for longer and longer. Indefinitely. To reduce our ecological footprint. Exactly. To be the exact same as nature gives us. Știu, eu sunt prea bun. Vorbim despre dietă și sustenabilitate. Ceea ce se acceptă, se știe foarte clar, este că sustenabilitatea presupune existența sau luarea în considerare a 3, spunem noi, piloni importanți, da? Și anume, un pilon care se referă la aspectele economice, aspectele sociale și aspectele de mediu. Sigur că dieta sau obiceiurile noastre, da, pot să ducă la creșterea sau la scăderea amprentei ecologice. Absolut toate procesele, toate acțiunile noastre, de la cultivarea pământului. În primul rând, ca să avem pământ, ce trebuie să facem? Da? Cumva, da, din nefericire, ceea ce v-am spus data trecută, avem nevoie de teren agricol. Asta înseamnă că trebuie să-l obținem din mediu. Da? Cum? De foarte multe ori, de cele mai multe ori, prin defrișări s-a obținut acest lucru. Da? Deci, iată, o presiune. Faptul că avem nevoie de pământ și de pământ arabil. Nu toate terenurile sunt la fel de productive și atunci ce facem? Irigăm dacă nu avem apă suficientă și fertilizăm. Deci consumăm apă, consumăm energie electrică, consumăm fertilizatori, iarăși, pe care îi obținem în industrie. Da? Deci cultivarea, efectiv, și obținerea unei anumite producții înseamnă un anumit consum, înseamnă o anumită presiune asupra mediului. După aceea, recolta, da? Recoltăm, transportăm în zonele sau unde ele vor fi procesate, da? Și obținem făină, ne ducem, da, în diferite zone, prelucrăm, de exemplu, laptele, obținem produse din lapte și așa mai departe. Și asta se face cu consum de energie pentru transport, se face cu consum de apă, de energie, de alte materiale pentru a procesa. Și după aceea către consumator, iarăși transport. Am venit cu alimentele, le consumăm. Consumăm chiar tot? Vă pune mama să curățați legumele, da? Și ce faceți? Aruncați o parte din ele. Ba mai suntem și mofturoși uneori și nu mâncăm chiar tot, sau ne-am plictisit că am mâncat același fel de mâncare și mai aruncăm. Asta înseamnă deșeuri menajere. Modul în care ne hrănim este foarte important. Și aici aveți niște exemple despre ce se întâmplă în Marea Britanie. Ia uitați-vă acolo. O persoană din 6, în general, are mari probleme de sănătate datorită obiceiurilor proaste alimentare. Cam 2/3 din populația Marii Britanii se încadrează la supraponderal sau obezi și cam un sfert până la 1/3 din copiii până în 11 ani au aceleași tendințe. În afară de asta, cultivarea
pământului, creșterea animalelor, toate aceste procese, procesarea alimentelor, materiilor prime, duce și la eliberarea gazelor cu efect de seră. Și aveți un exemplu? Gazele cu efect de seră sunt cele care contribuie la încălzirea globală, copii. Da? Și în ultimul timp, iată, se așteaptă ca până în 2050 temperatura medie să crească cam cu 1,5 grade Celsius. So, if we get, that's what I thought, if we get young people, and we've got to have facts, you know, we've got to have figures. Today everything is material, you've got to prove it. So, if you test them how much they use in their urban life, if you then take them to natural surroundings, which is here, and if you teach them practically and in theory about that they actually know the many, many aspects. It's not only that you sort out garbage and, you know, do paper and glass and plastic in different boxes. It's so much more. And on the other hand, to show them a lifestyle that is sustainable. Hei! Bine ați revenit? Sunteți pregătiți de ateliere? Da! Domnul Ion, ce zice? Sunteți mulțumit? Da! Da, super mulțumit, copii! Vă place de domnul Ion? Da! Mulțumesc! Așa și așa, da? Da! Bravo, mulțumesc! Mergem în zona de ateliere. Domnul Ion ne va arăta pe 3 grupe cum poate un lemn să ajungă să devină un material pentru a construi o casă. Succes, domnul Ion! Mulțumesc! Deci, prima dată punem lemnul, îl asigurăm ca să nu ne accidentăm cu o scoabă. Da? Îl căutăm, e destul de stabil. Și nodurile care sunt mari le luăm cu toporul. Vreți careva să încercați dintre... Domnul Ion, avem aici un super copil curios. Un super cuțitaș. Aha, avem super cuțitaș. Deja. When choosing crafts, there were 2 aspects. One was the sustainability that children learn. Batem draniță. Batem draniță. Domnul Ion, ce facem întâi? Prima dată batem șipcile. Prima șipcă de la streașină. Asta se pune mai mare, de 5 cm. And the other one is because we are working with neurologists and scientists, and they say, or there is a saying, that if you use your hands, it's very good for the synapses in your brain. So it's really important to be skilled. And because it's good for your brain, in the end, children love it. Așa, dar trebuie să fii foarte atent la distanțieri și îi dai pe cui. Poftim. Așa, suculcă-te că ai mai mare forță. Bravo, tu... Cuiul nu-l strângem foarte tare. Când plouă, lemnul se umflă. Și că dacă ia crapă, ne plouă în pat. Stăm în pat și ne plouă. Bravo, Edi! Sunteți mândri de voi? Da! Suntem mândri de domnul Ion? Da! Acum facem casă! Here at the camp where 30 people mixed together all over Europe. The first day, everyone was looking at the film crew. Okay, who are they? We are filmed, and there was really a threat ongoing in front of the camera. Bună ziua! Spuneți numele dumneavoastră, vă rog. Matias Mirona. Știu că e greu. Stai bă, că întreb, așa bun. Câți ani aveți? 12. Care este hobby-ul dumneavoastră? Fotbalul. Cu ce... I think the film crew did a really good job breaking this barrier. Acum ne înțelegem foarte bine.
Dar la început am crezut că sunt, adică nu pot zic nașpa, am crezut că nu sunt faini și că nu putem să ne împăcăm pentru că ei sunt mai mari. And the children just being normal in front of the camera. E rândul meu să fac interviu și mi-au zis că dacă fac cubul arată mai cool. Probă. Deci ăsta roșu și trebuie să auzi sunetul ăla pe care tocmai am auzit și ca să-ți dai seama că filmează, se vede aici roșu și aici roșu. Eu pot să filmez cu drona? Avem activități foarte amuzante, dar cel mai tare e la workshop-uri. Da, pe mine ce m-ați filmat, că îmi folosesc și eu camera? Am o cameră din pom. Acre cu viermi. Da. Dar l-am mâncat. Am aruncat după dron. Am aruncat cu mere după, dar nu noi băieții, noi nu suntem vinovate. Băieții am aruncat cu mere după Noi doar priveam. Da, noi eram. Scaunul, atenție! În apă, acum cu toată poluarea și cu toate gropile de plastic din Oceanul Pacific, spre exemplu, există un risc foarte mare ca să ingerăm în jur de 5 grame de microplastic pe săptămână, ceea ce este cu adevărat rău. Băieții care nu s-au trezit și care nu au venit jos au trebuit să facă... Pe care și eu. Ce trebuie să faci? Cred că am avut vreo 60 de burpees, 20 de flotări și planking. Asta am învățat că se dă zoom și asta este într-un fel pupila, diafragma. What should have been done slightly differently? I did explain the rules to the children, but I think I should have explained the rules much more clearly and longer and repeated them 3 times, and then we would have saved the hassle in the first 3 days, and then we would have been able to teach them quicker. We lost 3 days as it is.